Dejușanu. Hai că asta nu este de stat la masă, asta-i de joc, de joc, de joc, de joc. Hai că nu este nici de plecat acasă, e de la Denisa să vă distrați cu foc. Chefuri tari, cheltuim toți banii pe la lăutari. Ne strângem cu toții în gașcă plecăm, că ne place viața, vrem să ne distrăm. Ne distrăm, dar ne distrăm până dimineață, nu mai plecăm. Toată lumea sus pe masă, nu plecăm acasă. Aha! Ne distrăm, dar ne distrăm până dimineață, nu mai plecăm. Toată lumea sus pe masă, nu plecăm acasă. Aha! Se dedică special această melodie din partea Denisei, alături de impresarul ei Liviu Dovleac și nebunul Dejușanu, bineînțeles. Cu mult, mult, mult respect pentru frații Almăjano. Yo! Ia să vedem ce-o să iasă acum, iese mare chef, mai rog cam bambu.